acum regret că le-am pierdut pe primele 5, după ce am făcut parte din ediția a 6-a. Pentru mine a fost, foarte fain, și sunt recunoscător pentru faptul că ați aflat de existența mea și v-ați asumat un risc, să zicem, calculat cu includerea mea în agendă, cu, 2 sesiuni și un panel. Mi s-a părut că totul funcționează așa, ca o mașină bine unsă. Am low tens, așa ca și număr de evenimente la care am participat. Și am și, în zona de organizare destul de rar am trecut, sunt chestii un pic mai puțin ambițioase, cu o scară de magnitudine mai mic decât ce se întâmplă la Peak IT. Ce se întâmplă la Agile Hub și la Peak IT e cu totul și cu totul alt nivel și mi s-a părut că totul a funcționat așa ca o mașinărie bine unsă. Și că v-ați gândit la toate detaliile, inclusiv carpooling între speaker, să ne putem ajuta cu ajunsul în Brașov și tot ce a însemnat în cazare și transporturi și alte lucruri au fost foarte bine organizate, deci nu am nici măcar feedback constructiv de oferit în zona asta. Sper să ne vedem cu bine la PIC 007.